Nu? Ala e sufletul meu. Fireu, dai goalea să fie ultimii lucruri. Ultimul suflet. Dacă altă cală balastul, care e basculă ăsta. Poftă bună! Poftă bună. Mulțumesc, dragă. Poftiți la masă. Poftiți la masă. Vrei să-ți dau căpățâna? Nu, capul la pește. Pe capul, da, ai tu. Capul la pește. Măi, Marcele, Ai filmat căpățâna asta? Dar fă mai mare, mă. O fac mai mare. Fă mai mare ca să... cățăpâna, mă. Ți-am scos castronul, zici că e tuci? Da, așa. Să ți-mi Da, da, mult mai mănânci. Dai seama că aveam Mercedes acum. Și vilă la Sinaia. Dai seama ce bricopsit era, Marcele. Dacă l-ai una care mânca mai raționat. Da? Mai de Marte în post, cum se zice? Măi, până și muștele astea mănâncă carne mult. Ai Marcel, treci și mănâncă și termină. Dar ce dulce e, mă? Normal că e dulce. Hai, bă, Marcele, că e păcat, știi ce dulce e? Hai, lasă-l mai bine. Hai, lasă că nu mai angajezi ăștia la buftea. Nu, îl ia Teo la el în emisiune, îi dă... Acum îți dai cu osul în gură. Da? Ai spus că nu mai poți mânca nimic. Hai, naibii să mâncăm, că dormim aici. Serios? Da, am băut. Mă, tu gândește, mă duc cu mă futați acasă. Ce zici? Ce zici de propunerea asta? Mă duc cu mă futați acasă? Dar cine a luat hotărârea asta? Ia plecă cu montorul cu tot? Cu ea goală, adică cu ce? Stai comportat și tu Dacă nu știi să-l data aducă. asta, dacă ai dat drumul Da. din proprie inițiativă. Așa puteți tot, ce-l aduc până mai Zăta. Dacă ți-a plecat cu Ia montură, postită, ia. Mulțumesc. Lasă pe, lasă pe. Bine, Moni. Iată, mă, țiganul vrea să bucure numai el. Că Mona nu poate. Ușor, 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 Mona. Așa. Lasă vârful mai jos. Lasă vârful mai jos, Mona. Mai jos, mai jos. Mai. 45 de grade, așa. Așa, așa lucrezi. Așa. Hai, hai. Bravo. Frumos. Excelent, excelent. Deci tu ții minciogul în apă și ea ți-l aduce deasupra minciogului. Așa. Să-l scap, țigane! Stai în guriță, viață! Hai să... foarte bine! Hai să... Bine! Bă, am pescăriță, mă. Tu ești chiar țigan dacă nu o lăsai, mă. Erai chiar țigan. Așa, și îi dai fir, trage de fir, nu, de fir, așa, Mona, așa. Îi dai fir, așa. Atât, gata, ca să nu mai stea vârful sub tensiune. Așa. Uite, un țigan cu un pește. Mare martalogheș, mă. Cosaș. A scos Mona la Da, uite, uite, filmează-i ciocul, dă botul încoace spre noi. Ia uite cum ține botul, ia. Stai. Auzi, eu ți-l prind și tu faci poză cu el, nu? Lasă-l, mă, bă. Stai ușor, stai cu el. Stai acum. Cel mai urât țigan cu cel mai frumos pește.
Vorbește tu ca lumea. A, i-a dat drumul? Javra, dracu. Scapă-l, țigane. L-a scăpat, dar nu putea că el. Te-ai înfipt tu ca javra în loc să o lași pe Mona. Păi țigan, mai Manu, Păi e împuțit, mă. Da. În Minciog. E mare sau... Nu. E mare și se dă. E cum e ziua petrolistului, adică Mamă, ăsta, da. e ca ziua petrolistului, e mare și se dă. Băi, că au zis de post. Ăsta, dați-i nicio, mă. Nu, lăsați-l drept de țigan să descurce singur că e major. Bă, săracu, bă. Ia să-l vedem câte dă Uite că la el meserie. e bine, Nu, mă, că e adâncă. vreau să văd ce a învățat țiganul, dacă a învățat ceva sau n-a Da, învățat. e bine, el are loc foarte mișto, e adâncă din Da, mare. are loc extraordinar, dar îi mai trebuie... Aoleu, a început că am loc extraordinar. Ia uite-l cu ăla, filmează-l. Îl filmez, mă, javra, E uite. frumos. Ăsta e frumos. Au, țiganul e frumos. Ai luat și tu unul? A? Nu, eu n-am prins nimic. E el țigan și face niște de Manu, da. Nu, dar e frumos și ăsta, e mai măricel așa. Mai scăpătat. De Alexi, Manu. Scapă-l, țigane! Scapă-l în Minciog. Ți-a venit glasul. Ce împuțit ești. Dă-i fier și godie, dă-i fier întâi ca să poți să scoți cu lansetă cu tot. Da, dar vă că și posibil. Da, e frumos ăsta. Nu-i ca ăla acolo. Are 5. Da? Are 5 kg? Are nevoie de încă vreo 3 kg. Deci are nevoie de încă 2 kg ca să aibă 5. Mă, n-are decât 3 kg? N-are mai mult de 3 kg, mai mult n-are. Nu. Lasă-mă. Bă, fotogenic e țiganul ăsta, să moră dacă nu e fotogenic. Uite la el. La sondă. Și că fotogenic e. Să-l fuți în gură dacă nu e fotogenic. Ce? Lasă-l ce gură să ne Auzi, s-a ferit și tot acolo a nimerit. Bă, țigane, ia mă, hai. Stai că mai un pic și într-un baltă ca să poți să te filmezi pe tine, Javra. Vezi, poate cazi în baltă cu el cu tot. Că la tine nu mai aștept mai mult. Stai un pic, ca să-ți iau un prim plan. Să mor eu dacă nu e cât ecranul acum. Unde e trenul român? Să nu L-ai că făcut acolo mare de cât ecranul, a? Țigane, de Întinde când... mâinile așa să pară mai mare. ține-l Da, în fața. țigane, de când porți pulă n-ai prins pește ca asta. Auzi? Întinde-l în fața așa mare, știi, față de față, să-ți Da, iasă... mai ia pe zoom-ul, mărește cu zoom-ul de... Uite-te cât ești de fraier, uite. Priviți aici. Frumos, mă, și cosașul ăsta, mă, până la urmă îmi pește frumos, uite, vezi. Dar știți ce gustos e? Nu prea mâncăm, nu prea. Dacă mâncăm diseară, facem unul cu asta. Hai, țigane, scapă-l, că tu ești în stare de așa ceva. Niciun crab, mă, frate, niciun crab. Luăm până diseară, stați liniște. Uitați cum poate să chinuie ăsta, care nu e ecologist, cum poate să chinuie el un pește. Uitați-vă la el. Uitați, Ăla e mai mare sau? ăla e juvelnic ecologic la tine, mă? Mă, foamea în gât. Bă, ce e două fâțe, bă? 2 fâțe, uite, 2 obleți, ai prins 2 obleți, țigane. Ai și tu 2 obleți acolo. Și sacul, la sac e comoara. La sac? Ăla e mișto, ăla mare. La sac e comoara aia de... Țigane, la mai mare, dă-te în spumele mării. Să ne fută cine știu eu. Să ajute Dumnezeu, dar după o anumită perioadă. Ia zi lașu. Adică am luat și eu unul de la frumos. Prea dormea toată lumea. Hai să-l iau în brațe. Să pun din casă de acolo. Auzi, Ia uite laș, la mai mare. auzi, bă, Gogu, scoate-mă, că deschide gura. Da. Deschide gura, mă, Goguțule. Gogoman? Gogoman? Manu! Manu! Dar trăim! La mai mare. Și de 2 ori.